victorie, fără drept de apel, ați condus în permanență, ai marcat 3 goluri. Cum a fost din teren? O victorie muncită și normal ne-am dorit victoria. Am vorbit și cu colegii mei la vestiar că ne trebuie cele 3 puncte să câștigăm campionatul. Toată echipa a muncit. Un joc senzațional, prima repriză pentru noi, a doua repriză, leacă mai moi. Drumul unii mă lăsește total. Restul... S-a decis titlul în seara asta sau se joacă? Mai se joacă, oricum, mai sunt etape, dar în principiu oțelul favorită la titlul din acest moment. Și urmează acum revanșa, în prima manșă din semifinalele cupei. Da, semifinala cupei. Ne dorim și cupa, dar a să fie un meci mai greu. Deci faceți event. Am meciul ăsta, în retur, tragem la un egal în seara asta. Sperăm să câștigăm și meciul din cupă, dar greu, a să fie greu. Deci faceți eventul în primul an de Superliga. Să dea Domnul, asta ne dorim, să facem eventul și vedem la anul ce o să fie. Mulțumim.